Un bărbat și o femeie, soț și soție, au fost găsiți ieri fără suflare în propria locuință din satul Sfânt Andrei. Poliția orașului Simeri a fost sesizată despre posibilitatea ca în respectivul imobil două persoane să fie decedate. În cel mai scurt timp la fața locului s-au deplasat echipajele de poliție și cele medicale, care au constatat că, din păcate, cele sesizate se confirmă. Ca urmare a deplasării la fața locului, din păcate, polițiștii au constatat faptul că cele sesizate se confirmă. Echipajul de ambulanță nu a putut decât să constate decesul celor două persoane. Vorbim despre un bărbat în vârstă de 55 de ani și despre o femeie în vârstă de 59 de ani, ambii din localitate. Cadavrele celor două persoane au fost preluate de către medicina legală în vederea efectuării necropsiei și a stabilirii cu exactitate a cauzei morții. În acest caz, polițiștii continuă cercetările în vederea a stabilirii cu exactitate a circumstanțelor în care a survenit decesul celor două persoane. Din primele cercetări se pare că nu sunt suspiciuni cu privire la comiterea vreunei fapte cu violență, însă polițiștii continuă cercetările în acest caz în vederea stabilirii cu exactitate a circumstanțelor în care a survenit decesul celor două persoane. Cauza probabilă a decesului este intoxicare cu monoxid de carbon, însă medicii legiști vor stabili cu exactitate.